Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide. În acest clip vreau să vă prezint o husă care am achiziționat-o recent pentru telefonul Samsung Galaxy A36. Aici este husa și anume vorbim despre Clear Case pentru Galaxy A36 5G. Este o husă originală de la Samsung. Și eu am scos-o deja din cutie, după cum vedeți. Ea este fabricată dintr-un material plastic și este transparentă. De ce am achiziționat această husă? Păi, în primul rând, pentru că am găsit-o la un preț foarte bun. Practic am luat-o la jumătate de preț. Inițial ea costa 119 lei, iar acum am găsit-o la Altex la 56 de lei. Și în al doilea rând am vrut să fie transparentă, deoarece telefonul meu are pe spate o culoare lime foarte faină și mi-am dorit ca această culoare să se vadă prin husă. Bun, ce vreau să vă arăt în continuare? Vreau să vă arăt cum se pune husa pe telefon, de asemenea cum se potrivește, o testăm puțin și de asemenea vreau să vă arăt cum se dă jos de pe telefon. De ce cum se dă jos? O să vedeți că nu este chiar așa de simplu. Bun, haideți să-i dăm drumul. Deci, în primul rând, cum se pune? Păi, în primul rând, trebuie să o punem aici, pe marginea aceasta să încapă și după aceea pur și simplu apăsăm. Și, după cum vedeți, ea a intrat foarte bine și se potrivește la fix. Bun, dacă ne uităm în partea de jos, după cum vedeți aici, partea aceasta nu este acoperită, nu avem protecție, deoarece aici avem husa de încărcare, este slotul pentru car și de asemenea este difuzorul și nu au mai făcut aici, deoarece erau prea multe chestii și probabil s-au gândit că mai bine lasă spațiu gol. Bun, în rest, husa acoperă marginile foarte bine. În partea de sus mai avem două găurele pentru microfon. Iar aici avem butoanele, avem butonul de pornit-oprit, care merge foarte ușor și de asemenea butoanele de volum, în jos și în sus. Pe spate, ea acoperă foarte bine, deci este puțin mai sus decât acest spațiu destinat camerei foto și de asemenea mai avem aici o gaură pentru blitz. Dacă ne uităm din nou pe față, marginea husei acoperă, se ridică deasupra telefonului, ceea ce este un lucru foarte bun, deoarece ea protejează în acest fel telefonul împotriva căzăturilor accidentale. Bun, și acum o să-i dau drumul pur și simplu pe masă. Am spus că îl testez și practic doar husa intră în contact cu masa, deoarece marginile sunt peste telefon, iar ecranul nu intră în contact de fel. La fel și pe spate, marginea este peste acest spațiu. Îl testăm și aici. Și totul este ok. Deci este o husă de calitate și de asemenea ea este foarte bine fixată. Și o să vă arăt acest lucru în acest moment, deoarece haideți să vedem și cum se dă jos husa. Deci apăsați pe ambele margini, nu este ușor, iar acum va trebui să trageți de ea pentru că este foarte bine fixată. Bun, haideți să vă mai arăt o dată, o pun la loc, așa, și ca să o dăm jos, deci cu cele două degete mari, apăsăm pe marginile ei, ținem contra aici pe spatele telefonului și o extragem. Bun, mie îmi place această husă, nu v-am arătat cum se vede spatele, haideți că o pun la loc. Deci se vede foarte fain culoarea aceasta lime prin husa transparentă. Deci după cum vă spuneam, mie îmi place această husă. Este o husă care protejează. Am mai avut genul acesta de huse. Nu se îngălbenește în timp deoarece nu este silicon, este un plastic, ceea ce este o chestie bună. Sper să vă fie de folos acest clip și vouă. Dacă vreți să achiziționați această husă, lăsați-mi în comentarii ce părere aveți despre ea și ce alte huse folosiți voi.
Și ne vedem la clipul următor. Să aveți o zi faină!